Hei, salutare prieteni! În acest videovlog suntem în vacanță la Brașov și Sinaia. Aici eram în centrul Brașovului. Ne-am oprit și pe la Ursul Carpatin, restaurant în Brașov, unde, ca de obicei, era și coadă și frig un pic afară, dar uitați cum m-a motivat acest om care se juca cu copilul lui. Aici, a doua zi, ne-am pornit către Sinaia și am trecut prin Bușteni. După cum vedeți, peisajul era fabulos. Orașul Bușteni, nota 10. În continuare, să admirăm împreună câteva momente aceste peisaje frumoase din Bușteni, cu munții aceștia care zgârie cerul cu frumusețea lor. Voi ce notă dați acestui peisaj? Aici în Sinaia, un loc străvechi al domnitorilor români, ne-am cazat cât mai aproape de centru, mai exact aproape de hotelul Sinaia, care de asemenea este cel mai mare hotel din Sinaia. Doar așa am fi putut vizita cele mai frumoase aspecte al orașului Sinaia, precum este centrul și diferitele locații din centrul orașului. Aici mă plimbam prin centrul parcului din Sinaia, unde era și un patinoar și aceste clădiri minunate, clădiri vechi, printre care acest casino din Sinaia, care nu știu sigur dacă este închis sau deschis, pentru că nu practic cazinourile, să zic așa. Și acesta este castelul unde am stat cazați 3 zile, care a fost frumos de vizitat, și camerele care le are la subsol. Are vreo 10-14 camere la subsol, unde sunt afișate și obiecte și scripturi care vorbesc despre istoria din Sinaia. Într-una din camere, o blană de urs și alte obiecte care sunt lucrate manual pentru aspectul castelului, o mapă geografică 3D ale împrejurimilor și o sanie străveche, precum se folosea înainte și se făcea manual, nu ca aceste care sunt acum din plastic, care sunt și mai ușoare, și multe alte obiecte care m-au lăsat cu gura căscată, pentru că sunt wow, ceva ce nu am văzut până acum, este și normal, și ceva care să ne impresioneze, pentru că este un muzeu și e logic să ne impresioneze. Ca ultim obiect avem o balanță, un cântar mai exact, românește, un cântar pe care se cântărea în casă sau la magazin, diferite obiecte. Aici am ajuns la Caius, hotel boutique, și am servit o cafea, un cappuccino și am văzut priveliștea minunată care era pe terasă. Apoi am comandat niște pancakes, mai exact clătite pe românește, foarte bune, au avut un gust wow. Deci uitați cum arătau. Aveau toate cele ce trebuiau să fie într-o farfurie, într-un desert. Aceasta era panorama din fața restaurantului, care era undeva mai sus de multe alte locații, sau mai exact mai sus de centru, să zicem așa, unde se putea vedea cât mai bine acest peisaj frumos, munții, priveliștea și toate celelalte lucruri
care sunt de apreciat în Bușteni. Era duminică dimineața, se vede că era și o zi cu soare și, ca de obicei, după micul dejun, ne îndreptăm spre prea iubita biserică. Aici ne rugăm și cântăm cu toții Domnului. Terminată slujba, am venit la Azuga, aproape de Bușteni. Am ajuns la Azuga. Salutare prieteni, sunt la Pârtia Azuga. Vă dau câți astăzi. Sunt începător, dar să știți că merită. M-am dat deja o dată și n-am căzut, așa că mai încep o dată și vă arăt și vouă cum mă dau. Spre binele meu, nu am căzut pe pârtie, chiar mi-a fost bine, m-am dat de mai mult de 10 ori, a fost minunat, superb și vremea a ținut cu mine vremea. Salutare prieteni de la Castelul Peleș. Astăzi am ajuns și pe aici în vizită și într-adevăr este superb. Priviți!